Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Eu sunt Meme și ca de fiecare dată încep prin a vă reaminti cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi vin către voi cu previziunile pentru această săptămână, să vedem ce mesaje putem descărca din mentalul colectiv și cum stăm la nivel de energie. Vă rog tare mult să luați de aici lucrurile cu care rezonați, care vi se aplică, ce nu să lăsați deoparte. De asemenea, înainte de a începe, ca de fiecare dată, mulțumesc tuturor celor care îmi sunteți alături pentru timpul acordat, pentru mesaje și suport. Iar dacă ești aici pentru prima dată și te ajută mesajele din partea mea, te invit să te abonezi și să apreciezi acest clip. Emisiunea de astăzi are două variante de răspuns pentru ca voi să vă alegeți. Avem asul de cupe și asul de spade. De îndată ce mi se aranjează programul și mie, voi începe să vă ofer și citirile pe zodie, așa cum făceam înainte, pentru că m-au mai întrebat prin comentarii oamenii despre ele. Sigur că mi-ar plăcea să fac toate aceste lucruri. Când am menționat săptămâna trecută că mi-a trecut prin minte să închid acest canal, nu mă refeream la lipsa satisfacției profesionale sau personale, ci mă refeream la timpul pe care îl am la dispoziție, pentru că a fost o vară foarte frumoasă, dar și foarte lungă, iar pentru mine ca părinte este destul de complicat să gestionez momentele de liniște pe care le am la dispoziție pentru a veni în fața voastră. Avem așadar asul de cupe sau asul de spade. Eu voi începe cu asul de cupe sau grupul cu numărul 1. Să vedem ce aduce săptămâna. Ce decizii putem lua? Retragere. Foarte interesant. Îl avem pe Jupiter aici și Soarele. Vrei să te retragi din centrul atenției. Poate săptămâna aceasta ar fi mai indicat pentru voi, cei care ați ales această energie, să vă regenerați, să vă retrageți din gândurile pe care le aveți acum, mai ales dacă doriți să luați decizii importante pentru viețile voastre, și să analizați foarte bine, pentru că avem și numărul 27, poate este important pentru unii dintre voi, care sigur că în esență, uite, ni-l oferă pe 9. Și avem pe parcursul acestei săptămâni luna în tranzit prin Scorpion, o avem în tranzit prin Săgetător și prin Capricorn. Este o energie destul de complexă. Practic, la nivel emoțional, avem această necesitate de a încheia lucruri. Să te retragi într-un colț de liniște sau să analizezi foarte bine ceea ce vrei să faci. Iar aici avem inițiere. Înainte de a începe, înainte de a acționa, gândește-te foarte bine la ceea ce vrei să faci. Exact așa se prezintă pentru tine săptămâna și energia acestei săptămâni, sigur, când vine vorba despre mentalul colectiv. Avem numărul 38, poate vă ajută și acest număr, iar în esență, dacă le cumulăm, avem 911. Deci ceva urgență există. Există nevoia imediată sau urgentă de a afla adevărul, de a soluționa probleme administrative sau financiare sau în relație, dar pe care nu le mai poți ascunde sub preș, nu le mai poți ignora, pentru că altminteri devin foarte complexe și sunt mai dificil de gestionat ulterior. Și intuiția, avem numărul 36 și din nou numărul 9. Foarte interesant, 9119. Înainte de a iniția o acțiune, pentru că 1 este inițierea, acțiunea sau magicianul, gândește-te bine la toate datele problemei sau pentru a începe un lucru nou, pentru a începe o relație nouă, trebuie să te eliberezi de cea veche, trebuie să faci pace cu trecutul. Să vedem ce ne spune și tarotul. Sunt niște analize medicale pe care unii dintre voi le faceți. Văd ceva intoleranță sau provocări pe partea digestivă, ceva legat de tranzit sau ceva legat de zona aceasta care ne vorbește despre gastroenterologie, stomac, tranzit, 2 de spade, Soare, 6 de monede, Pajul de bâte, exact așa cum am discutat în introducere, înainte de a acționa, trebuie să te gândești foarte bine, pentru că sigur că în orice acțiune există și o consecință.
Și 2 de spade vine cu o frică, o teamă, o nedumerire, o neliniște, însă vom avea aspecte care îl implică, sigur că da, și pe Uranus în această săptămână, ceea ce înseamnă că putem avea parte de surprize sau de presiune din exterior, dar această presiune este, pe de o parte, ca un fel de rău necesar care ne ajută să acționăm. Doar că ideal ar fi să nu acționăm sub stres și să avem un management al crizei mai bun, adică să nu ne panicăm, ci înainte de a decide, să ne gândim puțin cu calm înainte ce pași urmează să facem. În zona relațiilor se întrevede a fi o săptămână liniștită, indiferent dacă ai un partener sau nu, mai ales pentru că avem aici o frecvență de genul ce dai, aia primești. Ai posibilitatea la îndemână să modelezi energia în funcție de ceea ce simți. Practic, ce dai, aia primești. Ce dai conștient sau ce dai inconștient, aia primești. Și pentru unii dintre voi este foarte important să deveniți conștienți pe parcursul acestei săptămâni, pentru că s-ar putea ca grijile voastre cotidiene sau programele repetitive pe care voi le aveți în viața voastră, rutina voastră, să controleze, practic, relația, iar dacă voi vă urcați la volan, dacă voi preluați controlul acestor gânduri și acestor temeri, uite că săptămâna se întrevede a fi una foarte optimistă, ba mai mult decât atât, se pot face planuri noi, se pot discuta provocări, se pot ameliora tensiunile pe care poate unii dintre voi le aveți, indiferent că acestea sunt de natură sufletească sau financiară. Pentru unii dintre voi aici sunt excursii, mai ales spre sfârșit de săptămână, poate mergeți în excursii de genul retreat-uri, ceva excursii spirituale sau poate sunt pur și simplu planuri de weekend care vă aduc liniște. Apoi în zona profesională, începând așa cu ziua de luni, s-ar putea să resimțiți un pic de stres, să vă fie greu să vă întoarceți la rutina pe care o aveți deja sau să nu aveți foarte mult chef de muncă în ziua de luni. Este absolut normal pentru că este ziua lunii și săptămâna nu ar trebui să înceapă cu o zi a lunii. Ziua lunii este mai emoțională, este mai ciudată din punct de vedere psihologic, însă începând de marți lucrurile se vor aranja mai mult, iar spre sfârșit de săptămână să știți că vă veți simți mai bine, mai liniștiți. Avem soarele, iar la nivel profesional vă ajută să vă duceți la bun sfârșit responsabilitățile, să nu fie o săptămână nici foarte încărcată, dar nici o săptămână care să vă obosească. Unii dintre voi ați avut emoții, poate, când vine vorba despre începutul de an școlar, indiferent despre ce vorbim aici, emoții care au legătură cu copiii voștri, pot fi aici niște neclarități care țin de aspectele astea financiare ale familiei voastre sau de aspectele administrative ale vieții voastre de familie sau de cuplu, mai ales dacă aveți și copii, dar care se pot soluționa mai ușor ca de obicei. Cei care traversați o perioadă de separare acum, energia vă recomandă, săptămâna aceasta de fapt, vă recomandă să vă liniștiți puțin înainte de a face orice fel de afirmații, înainte de a vă gândi la orice fel de acțiune, pentru că vă veți simți mai bine. Este ca și când după această săptămână, sigur că dacă voi emiteți corect intenția în câmpul de energie, vă veți simți mai bine, parcă durerea se ameliorează. Dacă nu mai sunt șanse de împăcare, parcă cumva intrați într-o zonă de acceptare care vă ajută să vă vindecați rapid. Apoi, în zona medicală, aici s-ar putea să aveți niște supărări, mici supărări, când vine vorba despre poftele pe care vi le faceți. Unii dintre voi poate sunteți pofticioși, unii dintre voi poate sunteți la dietă sau ar trebui să aveți o viață un pic mai echilibrată, pentru că avem tranzite și Soarele și Mercur sunt în Fecioară acum. Fecioara se regăsește organic, natural în astrologie, în Casa Sănătății. Este o săptămână foarte bună să te ocupi de sănătatea ta, să acorzi atenție corpului
corpului tău, să acorzi atenție spațiului tău când vine vorba despre liniște, despre regenerare. Este o săptămână în care poți fi activ, în care te poți mișca, în care te poți recupera mai ușor. Este o săptămână în care poți să planifici anumite tratamente, dacă ai acest lucru în minte. Poți face niște excursii care au acest sens terapeutic. Există aici o decizie, există aici un mic stres pe care îl ai, dar care se poate soluționa pe parcursul acestei săptămâni, pentru că am vorbit despre capacitatea de a lua acele decizii, de a înfrunta acele provocări complexe de care poate unii dintre voi vă temeți sau pe care le-ați amânat. Sigur că, da, uite, 8 de cupe. Este potențial să depășiți niște situații foarte stresante pe parcursul acestei săptămâni, să vă îndepărtați voi practic. Vedeți, avem retragerea și 8 de cupe. De stările de conflict în care vă regăsiți, de supărările pe care le aveți, de ce nu. Este absolut minunată săptămâna când vine vorba despre începuturi de tot felul. Unii dintre voi puteți avea discuții, negocieri când vine vorba despre partea salarială, la locul de muncă, vă puteți face temele, puteți avea acele discuții pentru că înainte nu erau posibile sau nu era contextul potrivit. Este o săptămână cu potențial de liniște și de armonie pentru voi toți cei care ați ales acest grup. Din nou avem 2 de spade. Este o schimbare pe care unii dintre voi vreți să o faceți sau aveți parte acum de neclaritate. Traversați o perioadă mai confuză și cumva lucrurile funcționează, dar parcă nu la fel de bine precum v-ați dori voi, sau retrăiți niște situații repetitive pe care le doriți schimbate. Sigur că se pot schimba, doar că schimbarea vine în etape. Și schimbarea oricărui obicei are nevoie de 21 de zile, pentru că aici este vorba despre schimbare la nivel de memorie celulară. Tot corpul trebuie să se adapteze la o nouă rutină. Dacă vreți o schimbare, dacă vreți să renunțați la un obicei care nu vă ajută, vă defavorizează sau vă face rău, sau la anumite gânduri, încercați timp de 21 de zile să faceți acest lucru. Nu știu dacă știți, prin zona aceasta de reabilitare, când vine vorba despre adicții, programele parcă sunt de 28 de zile, tocmai pentru că urmează 7 zile pentru implementarea unui program nou de viață. Și asul de cupe, sigur că da, pentru că îl avem. Așa cum am spus, săptămâna se anunță a fi favorabilă, există potențial de liniște și de armonie, există potențial să vă vedeți cu cineva drag, există potențialul să faceți niște mici excursii sau să primiți vizite dacă exista un impediment la nivel financiar anterior, există potențialul să vă regenerați la nivel de sănătate, dar să și clarificați o situație, o despărțire, o nereușită. La nivel material, avem aici micromanagement. Ar trebui să fiți un pic mai atenți la cheltuieli în această săptămână sau să vă uitați mai bine la ceea ce vă doriți, să analizați mai bine niște contracte, poate au nevoie de claritate, poate au nevoie de reevaluare, poate au nevoie de reconfigurare. Este o săptămână pentru reconfigurare și adaptare. Și aici este datorie plătită. Exact cum am spus, pentru a vă merge mai bine din punct de vedere financiar, este o săptămână în care trebuie să fiți mai atenți la cheltuieli și să fiți mai calculați ca de obicei. De unde vă poate veni vouă vestea bună? Ce vă ajută? Judecata. Revenirea asupra unor lucruri care nu au funcționat, care acum se pot armoniza, se pot încheia foarte frumos pentru voi. Să vedem ce ne spun și talismanele. Foarte bună energia, foarte multă liniște.
Uite, bucurie, încredere, potențial de manifestare, potențial de împlinire, dar și potențial de regenerare când vine vorba despre stomac, despre floră, despre microbiom, despre partea de gastroenterologie, exact cum am menționat, sau despre alergii. Dacă aveți vreo alergie, vă știți alergici la ceva anume, alergia să știți că este legată de un moment din viața voastră în care voi ați trăit o senzație foarte puternică în timp ce poate consumați alimentul respectiv. Dacă vorbim despre alergie la polen, să spunem, în momentul în care era polenul în floare, voi ați avut o trăire intensă, o emoție foarte puternică atunci și această emoție iese la suprafață inconștient ori de câte ori este polenul în floare. Spre exemplu, niște vești bune, activitate socială, culturală, evenimente frumoase, ieșiri la teatru pentru unii dintre voi. Cumva a venit toamna și se așează lucrurile mai ușor. Uite, negocieri și vești bune când vine vorba despre planul financiar, dar și despre temele foarte importante ale vieții voastre. Și pentru că vom avea niște aspecte săptămâna aceasta între Marte și Neptun, energia sugerează precum urmează. Înainte de a lua o decizie foarte importantă, gândește-te foarte bine înainte, pentru că poți iniția o acțiune nouă, poți face demersurile respective, doar că trebuie să te asiguri cu mintea limpede că rezultatul pe care îl obții este și cel pe care îl dorești. Credința și schimbarea scării de valori mai este tema în această săptămână, iar aici s-ar putea să fie testată încrederea în tine, credința în oameni, încrederea în oameni sau încrederea în divinitate, încrederea în potențialul tău de manifestare în această viață. Așa cum am spus, unii dintre voi puteți începe niște lucruri noi, puteți atinge o stare de liniște și de armonie interioară mai ușor ca înainte. Pentru unii dintre voi aici este o temă a animalelor de companie sau a loialității cumva. Poate unii dintre voi aveți de-a face cu oameni care nu se țin de cuvânt sau care nu sunt punctuali sau voi puteți acum punctual rezolva niște situații complexe de viață din aproape în aproape, pas cu pas. Din nou avem o temă a cățelușului și un far. Puteți avea parte de sprijinul cuiva foarte înțelept, foarte corect, foarte cinstit, care nu are niciun fel de interes când vine vorba despre voi și despre persoana voastră, pentru că vă ajută necondiționat, vă întinde pur și simplu respectuos o mână de ajutor, vă susține cineva în caz de nevoie, vă ajută cineva și uite că reușiți să vă echilibrați atât emoțional cât și financiar pe parcursul acestei săptămâni. Aveți și asul de monede și un as de cupe aici, ceea ce înseamnă că există un potențial foarte bun de materializare, există un potențial foarte bun ca această săptămână să vă aducă vouă rezultatul dorit în anumite privințe, în chestiunile voastre de viață. Poate fi vorba despre cineva drag, poate fi o nouă relație, puteți cunoaște pe cineva nou, puteți face pace cu trecutul, puteți ierta pe cineva din trecutul vostru, vă puteți liniști în legătură cu o despărțire în cazul în care aceasta nu mai are potențial în viitorul apropiat. Aici este un prieten foarte drag care vă ajută și vă susține. Unii dintre voi, uite, avem boyfriend, pe cineva aproape. Poate fi și iubită și iubit, puteți cunoaște pe cineva, poate fi o energie a armoniei în familie, în cazul în care deja aveți un cuplu. Aici mai vorbim despre mediile de socializare. Atenție la mediile de socializare, pentru că ne apropiem de eclipsă și s-ar putea să apară așa niște știri care au acel gen de clickbait. Și voi vorbi despre clickbait-ul acesta, ce înseamnă. Înseamnă practic o informație care te momește să dai click pe respectivul articol sau pe respectiva știre.
S-ar putea ca cineva să încerce să-ți atragă atenția, nu neapărat să-ți întindă o capcană, ci să aibă mai degrabă o intenție în spate, o agendă foarte bine stabilită, iar tu vei înțelege, vei ști adevărul, pentru că vom avea aspecte în care este implicat Mercur și acest Mercur este un Mercur foarte pragmatic, foarte realist. Cu alte cuvinte, adevărul iese clar la suprafață. Dacă cineva încearcă să facă jocuri de culise cu tine, tu vei ști și poți depăși foarte ușor respectiva situație. Eu vă mulțumesc tare mult, vă doresc să aveți o săptămână minunată, merg către următorul grup. Dacă ai ales Asul de Spade, să vedem ce ne spune energia. Asul de Spade aduce foarte multă claritate, concluzii, negocieri, discuții care au tot fost amânate, mai ales pentru că îl avem pe Mercur în Fecioară, în semnul pe care îl guvernează. Avem aici pace interioară și numărul 9. Începi săptămâna cu liniște, începi săptămâna înconjurat de oamenii potriviți care te susțin, te ajută, sau pur și simplu începi tu săptămâna foarte echilibrat, hotărât, cu mintea foarte limpede, orientat către rezultat și către soluțiile pe care ți le dorești. Aici avem rozmarinul, avem planeta Mercur, care sigur că vine cu liniște, avem numărul 3 și avem memorie ancestrală. Ce frumos mesaj! În această săptămână voi aveți potențialul să luați cele mai înțelepte decizii din ultima perioadă, pentru că energia ne susține în această direcție. Fiecare sezon are frumusețea sa. Și uite că cumva această săptămână va aduce un potențial colosal să începeți niște lucruri noi, niște lucruri care sunt, cum ar veni, potrivite în destinul vostru, cumva predestinate pentru voi. Pentru a le putea manifesta, pentru a le putea obține, este nevoie de multă claritate și de multă liniște interioară. Avem aici luminarea și înalta preoteasă. Cumva, vedeți, cad niște măști, devine totul foarte clar, elucidați un mister, lucrurile vă sunt dintr-o dată accesibile. Sau ajungeți la niște concluzii foarte importante și o abordare foarte bună, foarte proaspătă, foarte inovatoare. Puterea voastră interioară, indiferent de situațiile de viață pe care le aveți, să depășiți niște provocări, dar provocări foarte complexe, să reușiți să finalizați niște treburi care au persistat o lungă perioadă de timp. Să încheiați situații dureroase, să vă vindecați. 8 de cupe. Exact, 8 de cupe, foarte bună energia. 7 de monede. 2 de băte, planificăm. Și lumea. Da, voi încheiați niște situații extraordinar de bune în această săptămână. Mai afișez niște cărți ca să nu-mi blocheze aici YouTube-ul, cartea aceasta. Foarte frumos, eremitul. Avem regina de cupe și puterea. Fabuloasă energia și vă traduc imediat mesajele. La nivel general, voi sunteți pe o linie temporală, pe un drum, pe o cărare care vă ajută să accesați puterea interioară din voi și să vă îndepărtați de toate lucrurile care vă doboară, să rezolvați situații de viață pe care le-ați amânat, să vă vindecați durerea, neputința, să vă simțiți mai valoroși și mai puternici și să începeți să vă gândiți la o nouă viață, la un nou loc de muncă, la o nouă situație, dar care este armonioasă. În tot acest proces veți obține toate lucrurile pe care le-am enumerat,
fiind foarte răbdători și conștienți de propria voastră putere și de faptul că există un timp divin pentru toate. Cumva, voi sunteți aici sub un test al răbdării, dar este o răbdare, să știți, care va duce foarte multe roade și beneficii la pachet. La nivel de relații, mai ales dacă sunteți singuri, să știți că există aici o povară de care scăpați, ceva de care vă eliberați. Parcă vă vine pofta de viață în această săptămână, de ieșiri în oraș, de comunicare, să vă vedeți cu prieteni sau să începeți să vă faceți noi prieteni, pentru că prin intermediul acesta al socializării vă puteți găsi un partener. Cei care sunteți în relații deja formate, cumva va fi o săptămână în care toată lumea își va vedea de propria sa viață și de propria sa temă de viață, de propriul său drum, de profesie și așa mai departe, și veți interacționa cumva când vine vorba despre lucrurile cu adevărat importante. Parcă voi vă planificați următorii pași. Sunteți implicați în niște povești sau în niște situații unde vi se cere acum vouă, ca familie, să fiți foarte realiști și veți vedea că veți găsi niște soluții extraordinar de bune pentru tot ceea ce aveți voi în minte acum sau pentru toate planurile pe care le aveți. O săptămână foarte bună pentru a concluziona, pentru a planifica unii dintre voi ceea ce vreți să faceți de acum înainte, pentru că sub o formă sau alta vă vin niște idei diferite. Am spus că avem parte de o săptămână cu idei geniale, începând cu ziua de luni când avem luna în Scorpion. Parcă ies așa la suprafață toate blocajele, după care încet prindem curaj și găsim în noi puterea să ne ocupăm foarte responsabil de tot ceea ce apare sau de acele chestiuni care ne displac, dar care trebuie făcute, și odată ce sunt făcute, uite că putem începe noi acțiuni, noi activități, noi demersuri. Cei care sunteți în perioada aceea de separare, energia vă spune să fiți puternici și să mergeți mai departe, pentru că ați tot așteptat, ați tot sperat, doar că este timpul să încheiați această poveste, pentru că această poveste are rolul de a vă aduce vouă posibilitatea de autocunoaștere. A fost o relație spirituală, chiar dacă în planul fizic a părut diferită sau poate ați avut de suferit, însă eremitul vă spune: gândește-te bine, pentru că e viața ta, tu ți-o creezi, tu acum poți avea o abordare nouă, o abordare proaspătă când vine vorba despre fostul partener, fosta parteneră, poți vedea, poți verifica, să vezi dacă îl mai iubești, dacă o mai iubești, dacă te mai iubește, pentru că altminteri nu faci decât să pierzi timp aici așteptând, făcându-ți planuri, iluzii, dar care sunt deșarte dacă tu nu ai certitudinea că mai poate fi făcut ceva. Altminteri ți se spune să te îndepărtezi de tot ceea ce a fost, pentru că viața este ciclică, pentru că tu acum te îmbarci într-o altă călătorie și ai potențialul de a cunoaște pe cineva care are o vibrație înaltă, care are cunoaștere spirituală sau care pur și simplu rezonează perfect cu tine și aveți foarte mult de învățat unul de la celălalt. În zona planului material este o săptămână în care lucrurile nu se arată a fi nici dramatice, nici exuberante sau foarte optimiste, ci mai degrabă este o săptămână în care veți avea parte de liniște pentru a putea planifica viitorul sau tot ceea ce aveți voi în gând acum. Unii dintre voi aveți potențialul de a obține lucruri bune la locul de muncă, de a soluționa niște situații pe care le aveți aici la nivel de plan financiar. Este o săptămână cu încredere, este o săptămână în care veți vedea că prindeți încredere și în voi și în ceea ce se întâmplă în jurul vostru și parcă vedeți lumina de la capătul tunelului, parcă vedeți cum ați putea să stați de vorbă cu un avocat sau să vă faceți un plan financiar mai bun sau să începeți un plan de economii. Pentru alții dintre voi este planificarea achitării datoriilor, dar când vine vorba despre credite, sunt soluții care închid niște povești
complicate sau importante aici. Este o săptămână foarte bună să vă gândiți la voi, la sănătate și la corpul vostru. Unii dintre voi s-ar putea să aveți provocări cu sistemul limfatic, să aveți tot soiul de simptome în corp, pentru că este necesar un masaj, un drenaj limfatic. Imunitatea noastră scade și apar fel și fel de provocări medicale atunci când corpul nostru are blocaje, este blocat. Limfa este nevoie să fie curățată, fie prin mișcare, fie prin masaje, prin alimentație, dar preponderent prin a ne ocupa de limfa, face mișcare mult mai multă și a ne masa zonele unde se poate produce așa un fel de blocaj. Pentru alții dintre voi este o ușurare, cumva vă vindecați, vă liniștiți. Unii dintre voi s-ar putea să fiți răciți în perioada aceasta și este tot din cauza sistemului limfatic. Să știți că vă așteaptă ceva sau cineva. Asta văd, asta vă spun. Cineva așteaptă inițiativa voastră, iar inițiativa voastră cumva trebuie să aibă la bază mintea analitică și un plan foarte bun. Nu este nimic la voia întâmplării în această săptămână. Avem soarele. Potențialul să rezolvați foarte multe lucruri, avem și puterea aici, care vă face foarte magnetici și atrăgători. Asta înseamnă că veți reuși. Aveți vreo chestiune administrativă de rezolvat, veți găsi personalul potrivit, calificat, care să vă ajute. Vreți să stați de vorbă cu cineva, vreți să aplicați la un interviu, veți reuși să fiți chemați la respectivul interviu. Aveți vreo provocare în cuplu, stați de vorbă și discutați problema, doi de bâte, pentru că veți găsi sprijin. Pentru voi este foarte multă energie receptivă. Cumva ceea ce vă doriți voi este posibil. Potențialul să se întâmple este unul foarte mare. Să vedem și la nivel financiar. Alții dintre voi în sfârșit aveți puterea să faceți ceva ce ați amânat sau nu ați vrut anterior sau v-a durut foarte tare. Plata facturilor, o planificare mai bună a bugetului sau, uite, achit facturile, mă eliberez de niște datorii. Poate fi un bonus pentru unii dintre voi, să știți. Și aici este internship, adică puteți merge la niște cursuri sau puteți începe să vă pregătiți pentru ceva anume. Este o săptămână pregătitoare pentru o nouă etapă din viața voastră și foarte mulți dintre voi, sigur, veți ști despre ce este vorba mai bine. Unii dintre voi vă relocați, dar s-ar putea să fie o relocare înapoi sau să fiți nevoiți sau să fie cea mai bună idee să mergeți undeva înapoi sau să reevaluați ceva din trecut, pentru că l-avem pe Marte în Rac, pentru a putea face un pas înainte. Sper să aibă sens pentru voi și să vă ajute. Sau să reevaluați ceva din luna iulie, din luna august. Să vedem ce spun și talismanele. Uite, avem să-l folosim înțelept, minte, Mercur în Fecioară și bună în Cerc. Acesta este Marte în Rac. Racul este un semn cardinal, însă Marte aici poate fi un Marte agresiv. Așadar, dacă aveți ceva de făcut, și acesta poate fi Marte în Rac, indicat este să faceți cu calm. Cu foarte mult calm, indiferent cine vă enervează, în Cerc. Pe de altă parte, exact cum am spus, ar putea să fie cineva aici care planifică o revenire sau ar vrea să vă abordeze și nu știe cum. Și uite că se poate întâmpla această comunicare elegantă, fără conflicte aferente, pentru că energia susține acest lucru. Testul vostru va fi acesta de răbdare. Mă ocup de mine și tot ce vine la pachet este binevenit. Suntem ceea ce credem că suntem. Cineva care nu are încredere aici sau se teme să facă o mișcare de teama unui conflict. Cineva se teme
să vă abordeze sau să comunice cu voi, sau voi s-ar putea să fiți foarte temători și rezervați în anumite privințe, iar energia vă spune că nu aveți de ce, pentru că puteți iniția ceea ce vă doriți, dar trebuie să fie dintr-un loc foarte relaxat și cu foarte mult realism. E și raza mea de soare. Unii dintre voi vă puteți ocupa acum și de curățenie în casă, dar și de reamenajare. Fie este vorba despre garderoba voastră, fie este vorba despre alimentația voastră, când vine vorba despre sănătate, fie este vorba despre rutina voastră, puteți interveni punctual acolo unde simțiți nevoia, pentru că vă va ajuta la nivel general. Uite, prosperitate și sigur că puteți avea șanse. Șanse să faceți niște lucruri care vă întorc, în schimb, prosperitate. Pentru voi este o săptămână, să știți că foarte bună pentru a vă face planuri de călătorie sau pentru a rezolva niște lucruri care au fost de genul ping-pong. Am pasat problema de la unul la celălalt, dacă aveți genul acesta de problemă, unde ați făcut multe drumuri să rezolvați ceva sau unde comunicarea a fost defectuoasă în ultima perioadă, acum aveți șansa să lămuriți situațiile. Apoi alții dintre voi văd că vreți să vă faceți planuri noi de viață și cu cât mai sus țintiți și mai realist, cu atât mai repede vi se întâmplă. Vi se spune să țintiți sus, dar să fiți realiști, pentru că puteți realiza ceva. Aveți putere de manifestare. Uite, din nou roata destinului și Jupiter. Jupiter este în Gemeni și Gemenii vorbesc ca și arhetip despre intelect, dar guvernatorul lor, Mercur, vorbește și despre excursii, despre drumuri. Și voi puteți face niște drumuri sau puteți lua niște hotărâri foarte importante în perioada ce urmează legate de casa voastră. Din nou îl avem pe Marte în Rac și Racul este semnul căminului, a spațiului locativ sau al familiei. Se pot soluționa lucruri care au legătură cu familia voastră, uite, o mutare foarte benefică, curățenie în casă, reamenajarea spațiului. Aici mai este și zona de gastronomie, poate fi deschiderea unei noi afaceri, a unui restaurant, uite, șanse noi de loc de muncă sau șanse noi de câștig în această săptămână și va trebui să fiți foarte calculați pentru că există aici un fel de pericol, pun ghilimelele de rigoare, să risipiți sau să nu fiți atenți la detalii. Avem casa 8, numărul 8, luna august sau poate fi vorba despre Scorpion. Luna în Scorpion vă poate agita puțin la început de săptămână, când lucrurile poate par incerte, dar aici este vorba și despre achitarea datoriilor și despre intimitatea cu cineva, deci clar, cineva este în spațiul vostru intim acolo, ori vă stresează cineva foarte tare, vă stă realmente cu ochii în ceafă, în spatele capului și se încheie această situație, vă eliberați de cineva foarte stresant, de la locul de muncă, de un șef, de o șefă, de un coleg foarte cicălitor, ori pur și simplu este vorba despre bani din resurse împărțite cu ceilalți, niște bani care încep să vină la voi în contracte, moșteniri, treburi de genul acesta, unde, uite aici, pe cale legală obțineți niște lucruri, situații care se închid de viață și aici este vorba despre cineva care vă privește clar, deci o persoană care este puțin obsedată de voi, atenție pentru unii dintre voi, poate scăpați de o situație, de un abuz, de cineva care v-a stresat foarte tare. Veți avea o săptămână cu tratament VIP, avem și trandafirul aici, deci potențial extraordinar de bun să reușiți ceva anume, sau este vorba despre o poveste care se închide, despre un stres. Stres major, fiecare are situații de viață diferite. Eu vă mulțumesc tare mult, vă doresc o săptămână minunată, să ne auzim cu bine data viitoare, pa, pa!